Și bine ați venit, sunt la un nou videoclip cu World of Tanks. Vă dau un nou videoclip cu World of Tanks. Cu M3 Lim, Pluton Curare și 2133. Salut. Sunt top tier, trebuia să spun asta, scuze. Ești bou. Tu ești mai slab. Na, îți place? E amuzant? Da, foarte amuzant. Pe unde o luăm? Asta nu știu, eu iau pe unde vreau, nu știu de tine. Atunci o iau și eu pe unde vreau, adică după tine. Bine. Dar vezi că necesită multă atenție, strategie. Da, și multă strategie, atenție, feracitate, feracitate și în special umilință. Deci te rog, te rog, astea sunt ingredientele necesare pentru a putea veni cu mine. Ai înțeles? Da, adică o să mor prins, nu? Nu e clasă, Valter. Mergem pe acolo, pe la apă. Poți să-ți tragă un rezervor? Atâta trebuie. Degeaba, am extintor. Bravo. Tu ce crezi că-s bău? Nu răspunde, era retorică. Păi știu, dar trebuia să răspund. Dar nu, eu zic că nu trebuie, nu, îți place. Van Beethoven al cincilea. Păi da. Păi da. Amă, pe aici, bă, ce ești așa de încet? Eu sunt încet. Converta. Poți să-i trag una, nu știu de ce, dar mă tentează. Știu și eu, când văd tancurile din echipă, vine să o trag. Și mie. E așa de interesant. Nu știu, când te văd pe tine că stai în fața mea, vine să dau o lovitură fix în cupolă sau nu neapărat în cupolă. Barnel, stai și ești paranoic. Da, și despre M3 Lee ar trebui să știți că locul unde îl penetrați este cupola. Acolo dacă trageți, eu țin sigură. Nici nu trebuie să vă chinuiți să țintiți prea mult, e undeva la vedere. Da, acolo. Of, stai, tu nu știi să faci un video, de fapt. O, Vlad, lasă-o, Vlad, vreau să-ți arăt ceva, dar lasă că nu merge. Lasă că-ți arăt odată când vin la tine. N-aș fac că între lui nu are depresie la tun, de obicei, este un tank american, bă, da, are. Toate tankurile americane au o depresie mă rog, în afară de video, aș da, vreau să jucăm să ne luăm T1 Heavy. După aia M6, T29. Mă rog, nu asta vreau să spun. Vreau să spun că vă mulțumesc celor care la ultimul video m-ați urmărit de 24 de ori. Adică am 24 de vizualizări și vă mulțumesc. V-am spune cum am făcut noi atâtea, dar... De fapt avem și noi mai mulți prieteni, avem și... Edi, lumiții. Bă, rare, și termină cu prostiile. Și 124 damage intră în... Bun, boom, un kill. Acel... Trebuie mult XP dacă vreau să-mi iau jaful. Și hai să ieșim pe peze. Hai că a tras în mine, dă-i tu. 5. Dă-i tu. Șmecher, bă, și-mi iau... Da, că ți-o tras un Convenanter, ți-o da la șenile. Nu-i bai, că o să fiu compensat. Na, hai că e bine, i-ai dat și tu. Băi, ce naba. Scorul este 12-4. Bine, la mine au tras 2-9, doar... Da, am murit și eu. Nu trebuia, trebuie... Da, Su-5, artilerie. N-are nicio șansă să mă prindă, sunt în mișcare. Când ești în mișcare, artileria n-are nicio șansă. Na. Un kill de-abia, 100... De fapt, wow, am făcut 323 de damage. Și tu spui la asta, wow, am făcut și 2000, am făcut și 1000 cu un tank de tier 4. Nu, dar zic așa, că nu prea am fost atent la damage. Să-mi iau odată T1 Heavy, că vreau până sâmbătă. Și meciul este încheiat. Deci, cum îmi iau eu că îmi iau unele tankuri, e ușor. Mă joc, zicem, un Heavy, mă joc între ei. În continuu, până îl iau. Implanturile destul de bune. Hai să mai dăm o rocaie, că a fost scurtă. Da, și voi încheia acest episod, voi reveni imediat cu altul. Sau
Nu știu dacă revin chiar astăzi. Da, în normal ar fi trebuit să mai postăm unul astăzi, postăm. Dar... A, mă, că vedem durat, dacă reușim și cam asta a fost pentru acest video. Mulțumesc celor care mă urmăriți, la revedere!